Salutare! Sunt Valentin Băcioiu și vreau să vorbim puțin despre Sunt român în România. Ce înseamnă Sunt român în România? Vreau să vorbim puțin despre ideea de, pe lângă jobul actual, ideea de a face un business, ideea de a dezvolta un concept, ideea de a dezvolta un produs sau un serviciu, ceva care să fie extra, da? Extra pe lângă business-ul nostru, pe lângă jobul nostru, ceva care să ne dea nouă un venit în plus. Și bineînțeles ulterior, să putem să câștigăm bani din asta. Da? Să renunțăm la job, dacă într-adevăr e atât de benefic, și să putem să ne luăm bani din lucrul ăsta. Ce mai exact vrem să facem? Ne-am propus un target, avem de atins 1 miliard. Atenție, 1 miliard doar din extra ce facem pe lângă job, da? Deci jobul îl luăm ca atare, da? Lucrăm 8 ore pe zi, de la 9 la 6 sau de la 9 la 5 și avem partea asta de te duci la job, îți faci jobul, îți acoperi chirie sau rată, îți acoperi necesarul de pus pe masă, da? Necesarul în casă, îți acoperi cheltuielile, da? Îți mai rămân câțiva bani de, nu știu, dacă vrei să mai duci seara la o terasă la o bere. Și cam atât. Da? Cam ăsta e nivelul. Mai mult de atât trebuie să muncești mai mult ca să câștigi mai mult. Bun. Ce vrem noi să facem? Vrem să facem lucrurile practice, da? Nu e un canal de hai să ne îmbogățim rapid, nu e un canal de hai să vă vând nu știu ce metodă intangibilă, nemai auzită de a face bani, te îmbogățești și o să ajungi milionari în euro peste noapte. Nu există așa ceva. Cu alte cuvinte, o să găsim anumite modalități de a face bani fără prea multe investiții, fără a avea, nu știu, un portofoliu de clienți deja făcut. O să luăm lucrurile cumva de la zero, da? O să luăm lucrurile pas cu pas, practic, și o să vorbim, o să fie ca un jurnal în care noi o să discutăm ce pași facem, cum ne gândim strategia, cum am putea să abordăm situația. Vom avea multe momente, bineînțeles că și eu sunt nou în lucrurile astea și vor fi lucruri pe care nu o să știu cum să le atac și atunci o să mă să cer păreri, o să mă cer să cer idei, o să caut idei, o să, nu știu, pune efectiv întrebări pe anumite grupuri de specialitate, cum ar fi mai bine de atacat un aspect sau altul. Da? Deci cumva o să învățăm în mers. Da? Voi alături de mine, eu alături de voi și să vedem dacă este posibil ca într-un an, 2, să-ți dezvolți un business care îți generează ție într-un an de zile 1 miliard. Da? 1 miliard înseamnă undeva la 20.000 de euro, 20.000 de euro împărțit la 12 luni, undeva un business care generează ție, cred că 1.500 de euro pe lună, da? Undeva la 60, 70, 75 de milioane pe lună, ceea ce ar fi extraordinar pentru toată lumea. Făcând ceea ce poate îți place, făcând ceea ce te pricepi sau ceea ce te destinde, nu știu, poate aveți afinitatea asta de a crea lucruri, da? Poate faceți ceva, nu știu, mobilă sau ceva artistic, ceva tablouri sau fiecare cu, știi, cumva să mergem în ideea facem bani, dar facem bani din ceea ce ne place să facem, știi? Adică în momentul în care faci bani, știi, e clișeic, în momentul în care faci bani, când faci bani din ceea ce îți place să faci, nu muncești o zi din viața ta. E o frază de genul ăsta. Da, are oarecum sens, știi? Și dacă tot facem ceva extra job, ar fi indicat să fie, ar fi genial să fie ceva ce, într-adevăr, este în area noastră de plăcut, da? Este în area noastră de chiar dacă sunt obosit, chiar dacă nu mai am energie, chiar dacă nu vreau, știi? Îmi produce o plăcere, știi? Îmi place, e un hobby, știi, poate, nu știu, unii vor trece de la hobby la business, știi? Adică unii vor genera bani din hobby-ul lor, poate că sunt unii care doar pictează să se destinde, știi? De ce să nu poți să pictezi, să te destinzi și să și vinzi acele picturi? Sau poate unii, nu știu, lucrează cu lemnul sau ceva de genul ăsta doar ca să se destinde, știi? Ca un job stresant și lucrează. Dar de ce să nu te destinzi continuu, știi? Să creezi lucruri frumoase fără să fii afectat de job.
Da? Deci, foarte important. Primul lucru, vreau să fiți atenți la următorii pași, pentru că ăsta e doar un intro. Vreau să apăsați butonul de subscribe, da? Și like la video ăsta. Vreau să urmăriți în continuare și să vedem care sunt primii pași, da? Cum identificăm ce vrem să facem, da? Până la urmă, avem nevoie de niște idei, avem nevoie de o bază, da? Această bază o să o punem împreună și o să dezvoltăm lucrurile împreună, da? Eu am câteva mici proiectele pe care le-am început în urmă câteva luni, ce ușor dau roade și o să vă spun cum am început, cum am gândit lucrurile respective și consider eu că au potențial. Investiția inițială a fost aproape minimă, a fost undeva la 300 de lei. Să faci un curs și să-ți iei o acreditare. Da? O să vorbim imediat despre chestia asta. 300 de lei pe care deja mi-am recuperat. Da? Deja am ajuns într-o medie undeva la $100 pe lună, bani ce-mi vin cu un efort minim. Acum. Dar a fost efortul foarte, foarte mare la început. Da? Efort nu fizic, cât un efort de a-ți lua acreditarea, de a-ți lua examenul și de a vorbi cu oameni, bineînțeles. Eu o să pun foarte mare accent pe vorbitul cu oameni. Da? Consider că contează mai mult să cunoști omul potrivit la momentul potrivit decât să ai bani. Da? Poți să faci multe lucruri cu oameni faini, chiar dacă n-ai bani. Da? Bine, nu poți să faci totul. Dacă vreau să construiesc un bloc, ar trebui să cunosc 1000 de oameni și fiecare să pună câte 1000 de euro și uite așa poate avem bani să construim un bloc sau avansul să construim un bloc. Da? Deci nu poți să faci totul. Da? Și nu vorbesc despre hai să găsim acei investitori. Știi? Hai să ducem la aia care au foarte mulți bani și să-i convine. Măi, nu. Oameni de nivelul nostru sau peste, de preferat. Da? Când zic peste, mă refer la mindset, la perspective, la atitudine, da? Să fie puțin peste ca să ne tragem de la ei acele lucruri faine, știi? Acele învățături, acele aspecte de care noi vom avea nevoie să mergem înainte, da? O să fie greu, o să trebuiască să facem asta și când avem chef, o să trebuiască să muncim și când nu vrem, da? Că, bineînțeles, nu absolut tot timpul, că la un dat mai e nevoie de pauză. Cât mai puțin. Cât mai puțin, cu atât mai bine. Dar vor fi momente în care îți vine să bagi picioarele, vor fi momente în care nu mai poți, vor fi momente în care poate te ceri cu soțul sau soția, că tu nu mai petreci timp, da? Dar și ei trebuie să înțeleagă că faci lucrurile astea pentru voi. Da? Ceea ce faci are potențial, da? Și poți scala business-ul. Da? Nu, scopul nu e să devii tu cel mai bun angajat al tău, să lucrezi 10 ore, 12 ore pe zi și să faci 100 de ani. Degeaba faci mulți bani dacă nu te poți bucura de ei împreună cu familia, dacă nu te poți bucura de timp liber, dacă nu te poți bucura de familia ta. Da? Deci cumva să echilibrăm balanța între cum suntem acum, da? Muncim foarte mult, stresant, luăm un sălăruț, da? Luăm un salariu. Scopul e să muncim acum mult, da? Pe puțin, da? Extra job, da? Pentru că vei munci mult pe aproape nimic, o perioadă, și după aia ușor, da? Vine din urmă. Da? Efortul vine din urmă și poate chiar dacă vei munci încă mult, aici vei ajunge foarte, foarte sus. În momentul în care ajungi aici sus, poți să dai demisia de la jobul tău. În momentul în care ți-ai dat demisia, ai ajuns ți-ai luat 8 ore din zi. Da? Și atunci nu mai lucrezi 8 ore job și cu încă 6 ore business-ul tău, da? Și nu te mai duci în 14 ore de muncă, vei lucra 6 ore business-ul tău și vei câștiga de 2 ori, de 3 ori mai bine ca înainte. Da? Și asta o să încerc să facem. Bineînțeles, e un proces. Asta e important să înțelegeți că e un proces de urmat. Nu e de pe zi pe alta. Dacă vreți de pe zi pe alta,
nu știu unde, m-a anunțat și pe mine, dacă găsiți ceva, mă sunați, Vali, fraiere, nu te mai chinui, hai că îți arăt eu ceva ieftin. Bagi 100 de lei și câștigi 1.000.000 de euro în 24 de ore. Da? Nu asta urmărim să facem. Da? Luăm pas cu pas. Evoluția are nevoie de timp. Da? Toate lucrurile bune în viață vin cu efort susținut. Da? Dar trebuie să luăm pas cu pas, învățăm, ne dăm capul de pereți, ne mai dăm o altă capul de pereți, mai dăm o altă capul de pereți. Până la urmă, trecem ori peste zid, ori prin zid, cumva trecem, sau ocolim zidul. E și asta o soluție. Da? Și să ajungem unde trebuie să ajungem. Da? Asta este primul video. Vă mulțumesc că ați avut răbdare până acum să mă urmăriți. Dacă n-ați făcut-o, apăsați butonul de subscribe. Mă va ajuta foarte mult și vom rămâne conectați să vedem progresul. La fel, comentarii, dacă vreți să vorbim de anumite topicuri, poate v-ați lovit deja de anumite lucruri și poate putem să discutăm și poate de ce nu să facem un episod special doar pentru a rezolva cumva sau de a avea un insight pe lucrul ăsta, da? Perfect. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Ne vedem data viitoare cu ceva mult mai bine structurat și organizat pe partea de unde plecăm, unde suntem, cum ne îndreptăm. Thumbs up. See ya.